Eu ți-am dat viață, iar tu mi-ai dăruit viața. Tu m-ai făcut să simt că am pentru cine să lupt, să sper și să muncesc. Primul tău strigăt m-a făcut cu adevărat fericită, iar acum strigătele mele sunt de mulțumire către Domnul, pentru că mi-a dăruit cel mai binecuvântat dar. Primii tăi pași m-au făcut să înțeleg că viața este un miracol. De aceea mă voi asigura că pașii mei merg pe calea cea bună, ca tu să mă urmezi. Primul Te iubesc, mama. a fost cel mai divin sentiment pe care l-am simțit vreodată. Și vreau să-ți spun că inima mea îți aparține. Îmbrățișarea ta mă vindecă de tot ce mă doare, iar îmbrățișarea mea te va însoți mereu pe drumul vieții. Și atunci, când vei avea nevoie de refugiu, la mama vei găsi mereu. Primul tău desen a fost despre noi, familia, și apoi au urmat sute de flori. Ai desenat chiar și soarele și luna și în sufletul meu pe tine te-ai pictat, dar pentru totdeauna. Cu mânuța ta fragilă ai scris ușor prima literă, iar eu, cu lacrimi în ochi, te priveam, cum scriai pe o foaie de hârtie. Și în inima mea ai scris că pentru totdeauna rămâi a mea minune.